sunt Independent Boy și bine v-am găsit la primul nostru episod din Akinator. Haideți să începem! Is your character Romanian? Yes. No. No. Yes. No. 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 Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. No. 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 Yes. Yes. No. Do you character like compliments? Yes. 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 Hai să vedem cine îl dă. A ghicit Max și altele. YouTuber. Play again. Yes. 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 No. No. Yes. Yes. No, no, no. No. Yes. Yes. No. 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 Yes. No. No. Yes. No. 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 Hai să vedem. Deci dacă ne dă pe I hate pink, e Rafael. Yes, perfect. Yes. No. Yes. Yes. No. Fucking me. Yes. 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 Bă, m-am săturat pe ăla. Hai să vedem. X-Lader, corect. Ok, toată lumea, eu am fost Rareș, cam atât și cu acest episod de Akinator. Nu uitați să apăsați butonul.